Bună! Căldură mare, mon cher, căldură mare. Ce facem? Luăm aerul condiționat după noi? Portabil? Cum să nu? Îl am aici. Ia uitați-l. Bineînțeles că nu ne punem în Bulevardul Victoriei să ne ungem pe tălpi, că ne-am face de baftă, vă dați seama. Așa că, în acest rulon am pus, uitați că se și vede că am consumat din el, am pus citronela, cipres, siberian fir, câte 10 picături din fiecare și menta pepărită, peppermint. 10-15 picături, depinde fiecare cum dorește. Eu am pus 15. Și completăm cu ulei fracționat de cocos. Și ne dăm după aceea cu el pe la pulsuri, deci îl băgăm în buzunar. Și noi avem cu noi aer condiționat la purtător. Și ne dăm aici la încheieturi. Știți voi de ce? Analizele aici se fac. Aici, la mână. Eu mă dau și după urechi. Și la ceafă, că e foarte important la ceafă. Și aici. Să vă fie de folos și să-mi spuneți voi ce fel de aer condiționat la purtător aveți în buzunar.